Eu, salutare YouTube, eu sunt Paul și da, am pornit un trend pe TikTok. Cu toții știm că TikTok se învârte în jurul trendurilor și cam oricine poate porni un trend dacă găsește o melodie care îi place, face un videoclip pe melodia respectivă și scrie pe videoclip ceva original. Și cam așa se poate porni un trend. O persoană o să vadă clipul tău și dacă îi place, posibil să facă și ea la rândul ei un clip pe melodia respectivă. Uite, așa s-a întâmplat la mine în săptămâna asta, am găsit o piesă speed up, nu că toate piesele de pe TikTok nu ar fi speed up, dar în fine, și piesa se numește Locked Away. În piesa respectivă spune ceva de genul Will you still love me the same, adică mai iubi la fel, dacă. Și aici fiecare pune criteriile dacă. Ok, am găsit piesa asta și am zis, hai să fac un clip, dar îl fac așa mai pe stilul meu. Așa că l-am adaptat și l-am făcut așa, o să vi las aici să-l vedeți. Bun, zi și făcut, am pus piesa, l-am creat și l-am postat. A doua zi videoclipul avea 300.000 de views, asta se întâmpla a doua zi, acum are aproape 500.000 de views. Asta așa, ca să vedeți ce putere are TikTok-ul. Ok, și de acolo a început totul. Contul meu de TikTok și de Insta au bubuit maxim, am primit foarte multe mesaje, foarte multe urmăriri noi. Cei care sunteți aici de la videoclipul ăla, dacă ați ajuns și pe YouTube, scrieți, vă rog, în comentarii dacă ați venit de la ultimul meu video de pe TikTok. Scrieți în comentarii, vă pupă toți. Ok, dar care e faza cu trendul și cum a pornit toată treaba asta? E bine, datorită faptului că videoclipul meu a devenit atât de viral, oamenii au preluat ideea mea și au făcut videoclipuri la rândul lor pe care le-au postat pe conturile personale. Și uite așa, am dat start unui trend. Efectiv, dădeam scroll pe TikTok și îmi apărea o persoană care făcea trendul meu, ca să zic așa, și era atât de interesant. Pe unele le-am văzut, adică în unele mi-a dat foarte multe menționări, n-aveam cum să le ratez, pe unele le-am descoperit din greșeală, dar presimt că au fost super multe videoclipuri, adică numai eu am dat peste destul de multe. Pe această cale vreau să vă mulțumesc și pentru toată susținerea și aprecierea voastră. Am primit atât de multe mesaje ca să continui ceea ce fac, pentru că o fac bine și pentru că ajut foarte multe persoane. Îi mulțumesc lui Dumnezeu pentru tot, lui dau absolut tot creditul pentru tot ce am realizat până acum și ce urmează să realizez de acum încolo. Vreau să fiu o unealtă în mâna lui și prin tot ceea ce postez, el să fie propovăduit. Înainte să vă las, vreau să vă spun câteva cuvinte despre podcastul pe care tocmai l-am lansat împreună cu Vlad. Ieri am postat primul episod care se numește Când Dumnezeu te lasă în voia minții tale. Podcastul îl găsiți pe toate platformele de streaming, Apple, Spotify, Amazon, Deezer, iHeartRadio, peste tot, sub numele de Under Pressure. De ce am ales numele Under Pressure? Pentru că se pune atât de multă presiune pe noi, azi ca și creștini, ca să tolerăm una și cealaltă și noi trebuie să rămânem tari. Ceea ce ne dorim noi prin acest podcast este să reapropiem oamenii din nou de normalitate cu ajutorul adevărului dat de Dumnezeu. Un adevăr logic, clar și universal corect. Așa că nu uitați să mergeți și să ascultați, găsiți link mai jos în descriere, cine știe, poate vă place. Cam atât și cu acest video de astăzi, mulțumesc tare mult că te-ai uitat, nu uita să apeși butonul de like dacă ți-a plăcut și să te abonezi dacă vrei să vezi mai multe videoclipuri de la mine. Un sfârșit de săptămână minunat la toată lumea și ne vedem săptămâna viitoare cu un nou videoclip. Pace!